Da, imaginea asta, aici eu o văd. Iar tu ești numărul 1 în imobiliare. Și eu îți spun în cunoștință de cauză, sunt destul de puțini oameni inteligenți în imobiliare. Vânzători avem mulți, dar cei care au studii, prezență, înțelegere, cunoștință, implicare, dragoste față de domeniu și nu doar de bani, stare puțin. Ideea de bază e că eu vreau să văd potențialul realizat. Eu cred că tu, în nișa respectivă pe care, într-o formă sau alta, mai degrabă din ego ai renunțat-o. Pentru că imaginea unui agent clasic și cu statutul tău de viață, de experiență, de studii, etc., nu se prepupau, Da. era asta și făcea ca tu să respingi direcția asta.